următoare le vom oferi tuturor participanților diplome de, de participare, pentru că au fost prezenți în cadrul festivalului nostru, și o să începem cu grupa 14-17 ani. Îi veți revedea pe cei 24 de concurenți prezenți în cele două seri de concurs. O invit în scenă, în scenă pe Daria Cojocaru. O primim și noi cu aplauze, îi oferim diploma de participare în cadrul Festivalului Național de Interpretare a Muzicii Ușoare Românești, Călăraș 2019. Daria, felicitări! O să te rog să rămâi aici pe scenă alături de mine, Bianca Sabina Crescu! Mulțumim frumos, Bianca! Petronela Donciu! La felicitări. Următoarea concurentă este Ioana Claudia Dumitru. Dacă nu este, trecem la următorul concurent, Andrei Rareș Ioan. Felicitări, diplomați aparține, rămâi alături de noi, Mădălina Maria Sândulescu. Dominic Simionescu, diploma de participare, orașul Sibiu, reprezentată de Dominic, mulțumim frumos. Ana Maria Cristiana Doană, diplomă de participare, îți mulțumim din suflet, te invităm alături de noi. Luana Florea, Luana, ești pe aici? Nu ești, nu-i nimic. Delia Licoțchi. Felicitări, Delia, mulțumim frumos. Maria Alexandra Lupoaie. Mulțumim, Maria Viorela Lupu. Mulțumim frumos, Georgiana Alina Mareș. Și Andreea Miruna Pânzaru, o invităm în scenă alături de noi, categoria 14-17 ani. Andreea, felicitări, o să te rog frumos să rămâi pe scenă în continuare, pentru că îi vom chema în minutele următoare și pe cei mari, cei care au fost prezenți, mă scuzați, aseară în concurs, în seara a doua. Cătălina Mirodora Dumitrean. Madalina Gaivas. Cristiana Elena Petcu. Andreea Claudia Dumitriu. Mulțumim frumos. Oana Gelber. Daria Alexia Grigoraș. Alexandra Alina Nestea. Da, o să facem un semicerc. Andreea Denisa Pârvu. Ioan Teodor Pumpezescu. Și Marian Mihai Rătuinea, categoria 18-30 de ani. Aceștia sunt cei 24 de concurenți, doamnelor, domnișoarelor și domnilor, cei care au fost prezenți în cele două zile de concurs. Stați un pic să-mi iau de aici ce am nevoie, aplaudați, pentru că au făcut din acest festival o mare sărbătoare. O haină frumoasă pe care a purtat-o Călărașul în aceste zile, și vom trece la decernarea premiilor. Am spus alături de organizatori că este bine să oferim mai întâi toate premiile, după care fiecare laureat, fiecare
interpret care va obține premiul, va urca pe scenă, va cânta. Asta ca să nu fie un du-te vino, dăm un premiu, cântăm. Rămâneți pe scenă, o să-l invit alături de mine în minutele următoare pe Bogdan Dragomir, membru al juriului, realizator de emisiuni la Radio România. Domnul Dragomir, bună seara, bine ați venit! Bună seara! Bună seara! Cum a fost la Călăraș în 2019? Am să rămân aici, că mă rog, să stau cu spatele la tinerii artiști. Da. Bună seara tuturor! Mă bucur că suntem împreună și la această ediție. Mulțumesc foarte mult pentru această invitație atât fostei conduceri a Centrului Cultural, Centrului Județean de Cultură și Creație Călăraș, cât și actualei conduceri, pentru ospitalitate și pentru modul în care a reușit să realizeze această ediție. A fost, după părerea noastră a juriului, și aici îmi permit să vorbesc și numele celorlalți colegi, una dintre cele mai reușite ediții. Sperăm ca de la o ediție la alta, tinerii pe care îi vedeți astăzi să participe în continuare și să câștige trofeul acestui minunat eveniment. În numele Societății Române de Radiodifuziune, încă o dată felicit pe toți concurenții. Ați fost minunați, sunteți foarte talentați. Juriul a avut o misiune foarte grea, departajările s-au realizat la diferențe foarte mici, de câteva sutim ca la facultate, după cum știți. Premiile sunt limitate, există un trofeu, există la fiecare categorie de vârstă premiul 1, 2, 3 și o mențiune și un premiu special, Dumitru Lupu. Bun! Bogdan, să dăm cezarului cei al cezarului, să aflăm care sunt primele mențiuni la cea de-a 31-a ediție a Festivalului Național de Interpretare a Muzicii Ușoare Românești, Călăraș, Flor de Mai 2019. Pentru simplificare, aș dori să acord premiul special de promovare tinere talente oferit de Societatea Română de Radiodifuziune, respectiv studiourile teritoriale Radio România Regional. Și aș dori să acord acest premiu pentru calități artistice deosebite unei călăreșence. Nu? Toate interpretele din Călăraș au fost deosebit de valoroase, dar a trebuit să mă opresc la una dintre ele. Aceasta este Denisa Andreea Pârvu, pe care o felicit. Felicitări în continuare. Denisa, ai și un buchet de flori, te rog frumos să-l primești. Prima mențiune. Mențiune. Bănuiesc că este mențiunea pentru 14-17 ani. Se acordă mențiune pentru Onelei Donciu din Republica Moldova. Prima mențiune din această seară, Petronela Donciu, Republica Moldova. Categoria 14-17 ani. Mențiunile vor cânta și ele în concurs una din melodiile pe care le-au prezentat în aceste serii. Cea de-a doua mențiune la grupa de vârstă 18-30 de ani, ca să nu greșim, se acordă Cătălinei Minodora Dumitrean din Sibiu. Cătălina Minodora Dumitrean, categoria 18-30 de ani, o altă mențiune. Vă mulțumesc foarte mult, doresc în continuare mult succes tuturor concurenților, sper să ne revedem și la următoarele ediții. Mulțumesc! Mulțumim frumos! Mult succes în continuare! Vă mulțumesc, bună seara! Bogdan Dragomir, realizator de emisiuni la Radio România, mulțumim frumos! Trecem la premiul special, premiul Dumitru Lupu. O să invit în scenă în minutele următoare, în fața domniilor voastre, pe Ileana și Poteanu. Draga mea, Ileana, bună seara, bine venit! Bună seara! Hristos a înviat! Mă bucur foarte mult că suntem împreună din nou. Vreau să le mulțumesc acestor tineri minunați pe care eu îi văd cu o perspectivă foarte mare, chiar pe toți. Doar dacă vor ține cont de faptul că trebuie să își croiască drumul personal într-o carieră muzicală și îi sfătuiesc să se ducă și la cursuri de dans,
să meargă să mai cânte și până cât un instrument, pentru că este problemă și cu poziția în scenă. Vreau să ofer acest premiu special Dumitru Lupu, pentru că el a fost și cetățean de onoare al acestui oraș, unei tinere interprete de numai 14 ani, din Galați. Mi-a cântat, bineînțeles, piesa Ce mult te-am iubit și din repertorul meu, dar să știți că a cântat-o foarte frumos, că dacă nu o cânta bine, nu-i dădeam premiu, să știți. Ea este Sabina Bianca Crescu din Galați, uitați-vă ce prezență minunată, ce frumusețe de fată, și îți dau acest diplomă și acest Best of Dumitru Lupu și cartea pe care ți-o voi transmite și acest buchet de flori și îți urez mult succes. Felicitări, Bianca, Sabina Crescu, și premiul special. Vreau să vă spun în premieră că i-am dat Sabinei Crescu o melodie de a lui Dumitru Lupu în prima audiție. Asta e un lucru extraordinar. La revedere! Ai ținut secret, Ileana și Boteanu. Mulțumim mult de tot pentru prezență. Trecem la premiul 3. Categoriile 14-17 ani, 18-30 de ani. Îmi revine frumoasa misiune să fac eu această premieră. Despre acest festival o să vă spun că este unul de suflet, iar în aceste 3 zile aici la Călăraș am avut parte de momente frumoase. Încă o dată le mulțumim organizatorilor, mulțumim echipei de la Centrul Județean de Cultură și Creație Călăraș, pentru că au stat la dispoziția noastră ori de câte ori am avut nevoie, noi, juriu, prezentatorii, dar și tinerii interpreți din concurs. Premiul 3, la categoria 13-17 ani, din Craiova, Daria Cojocaru, premiul 3 la Festivalul Național de Interpretare a Muzicii Ușoare Românești. Daria, diploma este a ta și un buchet de flori. Felicitări și îți mulțumim din suflet pentru momentele frumoase pe care ni le-ai oferit în concurs. Iar cel de-al doilea premiu 3, la categoria 18-30 de ani, este câștigat de Andreea Denisa Pârvu, din Călăraș. Denisa, felicitări, draga mea, diploma e acolo. Felicitări pentru cele două melodii, buchetul de flori este tot pentru tine. De la premiul 3 mergem la premiul 2 și invit în scenă în minutele următoare alături de mine pe decanul Facultății de Arte din cadrul Universității Ovidius din Constanța, profesor universitar dr. Daniela Vitcu. Bună seara! Salut, mâna! Vreau să felicit și eu organizatorii și în special vreau să vă mulțumesc dumneavoastră pentru că țineți în viață acest frumos festival. Și dacă doamna Ileana Șipoteanu a recomandat copiilor să facă și puțin dans și un instrument, eu ce aș putea să le recomand decât să facă puțin teatru, puțin actorie. Este foarte important pentru ca sentimentul să ajungă mai ușor la public. Cu alte cuvinte, îi așteptăm pe cei toți 24 de concurenți la Facultatea de Arte, la Universitatea Ovidius. Câteva lecții de actorie sunt binevenite, nu? Le recomandăm din suflet și dumneavoastră. Vă așteptăm. Doamna decan, locul 2, premiul 2, la categoria 14-17 ani. Da, locul 2 la această categorie vine din Sibiu. Dominic Simionescu. Dominic Simionescu, locul 2 la categoria 14-17 ani. O prestație deosebită în prima seară de concurs. Mulțumim frumos, Dominic. Pe toți cei care i-am nominalizat vor cânta în minutele următoare după ce vom termina festivitatea de premiere. Iar premiul 2 la categoria 18-30 de ani pleacă la București. Andreea Claudia Dumitriu. Andreea Claudia Dumitriu, locul 2, la categoria 18-30 de ani. Felicitări! Doamna decan, vă rog. Îți mulțumesc, Ionit, vă mulțumesc și vouă și dumneavoastră. O seară frumoasă în continuare. Mulțumim frumos!
Un alt membru al juriului este actorul Liviu Manolache, actor la Teatrul de Stat din Constanța și directorul festivalului Mamaia Copiilor. Liviu Manolache. Bună seara. Bună seara. Bună seara. Bună seara, Călăraș, adică bună spre seara, cum că nu s-a făcut seară. Nu pot decât să felicit organizatorii, Consiliul Județean, această minunată instituție care este în spatele nostru, Centrul Cultural, pentru acest festival care merge mai departe de atâția ani. Și este foarte bine pentru dumneavoastră, pentru spiritul cultural al acestei comunități care are nevoie de cultură, de spirit și mai ales de tinerețe și de frumusețe. Premiile întâi mi-au revenit mie pentru a fi decernate, înmânate, cu mare drag, unor prieteni ai festivalurilor noastre și inclusiv ai festivalului Mamaia Copiilor. Premiul întâi la secțiunea 14-17 ani. Acest premiu merge la Craiova, la Ana Maria Doană. Ana Maria Doană din Craiova, premiul întâi la secțiunea 14-17 ani. O vom auzi interpretându-ne una din cele două melodii din concurs ceva mai târziu. Felicitări, Ana Maria, mulțumim! Și ajungem la premiul întâi, categoria 18-30 de ani. Premiul întâi la această categorie merge undeva către la în București, la Elena Petcu. Cristina Elena Petcu, categoria 18-30 de ani, premiul întâi. L-am avut, vă rog, domnul Mătrate. Vă mulțumesc mult de tot, vă mulțumesc pentru vocile voastre, pentru dorința de a face muzică și să nu uitați că spiritul românesc pe care voi îl cântați prin aceste melodii superbe este și trebuie să fie în sufletul nostru. Bună seara, Călăraș! Actorul Liviu Manolache și directorul festivalului Mamaia Copiilor, vă mulțumim din suflet. Draga mea, Ana Maria Doană, să știi că mai devreme am vorbit cu cineva de aici, de la Călăraș, și trebuia să te prezint sunând așa în felul următor. Premiul întâi vine de la Craiova, de acolo de unde a fost dată campioana unei mari iubiri din capitala Apăniei. Mulțumim din suflet. Domnul Virgil, mulțumesc frumos. Noi ținem cu Craiova. Chiar dacă eu m-am născut la Constanța din părinți moldoveni, asta contează mai puțin. Premiul cel mare, trofeul Festivalului Național de Interpretare a Muzicii Ușoare Românești, Călăraș 2019, Flori de Mai, ne este oferit și îl vom afla în minutele următoare de la compozitorul nostru drag, Viorel Gavrilă. Domnul Gavrilă, bună seara, bine ați venit! Bine, ne-am regăsit. Bună seara! Bună seara tuturor! Bine ați venit la gala celei de-a 31 ediții Flori de Mai. Felicit și organizatorii pe această cale pentru efortul depus, o ediție foarte reușită, minunat soliști, aplaudați-i că merită, toate aplauzele dumneavoastră au făcut un tur de forță aceste zile. O să îi ascultați, nu peste mult timp. Vreau să vă spun că misiunea juriului nu a fost deloc ușoară. Nu am avut multe premii. A fost destul de greu să-i notăm, fiindcă au fost de valori apropiate. Dar în cele din urmă a trebuit să dăm premiile, așa cum ați văzut până acum, și să dăm și marele trofeu. Care? Marele trofeu care va pleca sau va rămâne este obținut de Mădălina Gaivas din Republica Moldova. Mădălina, bravo. Gaivas, Republica Moldova, trofeul Festivalului Flori de Mai Călăraș 2019. Mădălina este reprezentanta Republicii Moldova, a fraților noștri de dincolo, de Prut, din Basarabia. Melodii frumoase în concurs. Bravo, Mădălina! O să ascultați, nu peste mult timp. Felicitări tuturor și vă așteptăm și la ediția de anul viitor. O să spun doar atât că ei sunt cei 24 de câștigători ai acestui festival și mai aplaudăm încă o dată. Le mulțumim din suflet pentru participare.